vom vorbi despre inecuații de gradul 1 cu o necunoscută. Deci, și ce este cum se scrie o inecuație? Deci, ax plus b mai mic sau egal cu 0 sau mai mic 0 sau mai mare sau egal cu 0 sau mai mare, unde a aparține lui R stelar și B aparține lui R. Da? Deci asta este o inecuație. Dacă nu știți, deci, acest semn este mai mic. Dacă punem și liniuța asta mai mic sau egal, mai mare, mai mare sau egal. Da? Deci astea sunt semnele. Bun, atunci să șterg ca să vin cu niște exemple. Ia să vedem. Exemplu 1. Avem x plus 4 mai mare minus 2x plus 3. Deci trecem termenii cu x într-o parte și termenii fără x în cealaltă parte. Deci x trecând în partea cealaltă plus 2x mai mare ca 3, 4 trecând dincoace, minus 4. Da? Deci avem 3x mai mare ca 3 minus 4 minus 1. Adică x mai mare ca minus 1 pe 3 sau x mai mare ca minus, facem sub formă decimală. Deci 3 în 1 de 0 ori, da? Circulă. 3 în 10 de 3 ori. Și tot așa. 33, asta e perioadă, da? Bun, hai să vedem cum reprezentăm grafic. Deci, axa numerelor, minus infinit plus infinit. Originea 0. Și avem așa. Deci, x, punem și aici, minus 1, minus 2, minus 3, 1, 2, 3, da? Și avem minus 1 pe 3, adică minus 0,33. Și, deci unde ar veni? Cam pe aici, da? Deci aici, adică între minus 1 și 0 este minus 0,33, adică minus 1 pe 3. Când e aici, 1 pe 3. Ori sus, ori în dreptul liniuții, e același lucru. Da? Și deci, răspunsul la acest exercițiu este x este mai mare ca minus 0,33. Deci, x e mai mare. Adică merge spre plus infinit.
și punem paranteză rotundă. De ce? Fiindcă nu este și egal. Da? Deci soluția la această inecuație este acest câmp. Da? Bun. Hai să luăm alt exercițiu. Să vă dau câteva exerciții diferite ca să... Fiecare exercițiu are câte un skepsis. Adică ceva care nu se regăsește în celălalt. Din această cauză le-am ales. Bun, exercițiul 2. Ia să vedem. N-am ochelarii și nu prea văd bine. Deci 4 pe lângă 6 minus x mai mare sau egal cu 3 x minus 13. Deci asta e exercițiul. Bun. Ca să desfacem parantezele. Deci 4 la 6, 24, minus, ca plus cu minus face minus. 4x mai mare sau egal cu 3x minus 3 ori 13, 39, da? Bun. Aici avem minus 4x. Ca să nu ne încurcăm, trecem termenii cu x în partea cealaltă și termenii fără x dincoace. Deci, 24, deci ăștia sunt termenii cu x, da? Plus 39 mai mare sau egal cu 3x plus 4x. Și avem 63, da? Mai mare sau egal cu 7x. Dar avem x în partea aceasta, da? Da, suntem foarte atenți aici. Ca să-l trecem în partea aceasta, facem așa. 7x mai mic sau egal cu 63. Deci, ia uitați-vă unde este săgeata. În partea asta. Da? Deci, se inversează, nu punem 7x mai mare sau egal cu 63. E greșit. 7x e mai mic sau egal cu 63. Da? Din cauza asta v-am dat exercițiul ăsta. Adică x mai mic sau egal 63 supra 7. Adică x mai mic sau egal cu 9. Da? Și acum facem axa. Deci, minus infinit, originea, plus infinit. Da? Bun. Tot așa. Minus 1, minus 2, minus 3 și așa mai departe. 1, 2, 3, acolo ce avem? 9, avem descris. Trebuie să fac mai... Stai, fac aici mai... Minus infinit, 0, plus infinit. Deci, minus 1, minus 2, minus 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, da? Bun. Și care sunt răspunsurile? Deci, x mai mic sau egal cu 9. Deci, asta e originea, da? Deci x, ăsta e 9, da? Mai mic sau egal? Da, vedeți care semnul egal. Nu mai punem paranteză rotundă ca la exemplu anterior, ci paranteză pătrată, fiindcă îl conține și pe 9. Da?
Deci, paranteză pătrată. Deci x este pe această axă. Ăsta e răspunsul corect. Deci răspunsul corect este această, da? Deci x aparține minus infinit 9. Ăsta e răspunsul corect. Da? Inclusiv 9. Că este și egal. Bun. Alt exercițiu. Să vedem. 3. 1 pe 8 x mai mic sau egal cu 1 pe 2. Deci, cum facem? X supra 8 mai mic sau egal cu 1 pe 2. Adică mulțim așa, mezii cu extremii, da? Deci, 2x mai mic sau egal cu 8. Adică x mai mic sau egal cu 8 pe 2, adică x mai mic sau egal cu 4. Sau x aparține intervalului, deci dacă e mai mic, minus infinit, 4, inclusiv 4, fiindcă e și egal. Da? Și pe axă, deci la fel. Soluția la această inecuație, deci minus infinit plus infinit, 0. Deci 1, 2, 3, 4. Aici e minus 1, minus 2, 1, 2, 3. Deci, acesta e răspunsul. Da? Să iau altă cretă. Bun, să vedem câte mai am. O să vă dau și un modul să caut. Dar unul mai mult de lucrat. X plus 3 pe 8 mai mare ca 5 pe 4. Deci, ca să aducem la același numitor, aici ar veni 1 și numitorul comun ar fi 8, da? Deci, amplificăm cu 8, aici nu mai punem că e 8 și aici cu 2, da? Și are și 8x, deci 8x plus 3 mai mare ca 10, da? Adică 8x mai mare ca 10 minus 3, deci 8x mai mare ca 7. Deci x e mai mare 7 pe 8, da? Și adică x aparține